Oricum, comentariile negative general nu le dăm, dacă e genul dracu, nu îi dăm reply. Dacă unul îmi explică în 10 rânduri că ceva am făcut greșit, într-adevăr, știi? Se trage și asta? Da, cum să nu, asta e tare, asta e cea mai tare, asta pui ca teaser. Da. Noi nu obișnuim, știi, dar vrem să fac chestia aia protocolară, știi? Pentru puținii oameni care ne urmăresc, vrem să vă mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi. Postăm rar, dar postăm bine. Și ar vrea să mulțumesc din suflet domnului Mircea Bravo, care este alături astăzi de noi într-o zi atât de importantă. O duminică în familie, cum ar veni. Da, și mulțumim și Studio 26 pentru găzduire. Da, locul de aici. Și mulțumim și lui Vlad că ne filmează. Da, bravo. Dar nu vrea să se știe. Vlad, am putea să zicem și numele. Salut, Vlad Tănase. Da. Vorba vine. Atât. Bă, Mircea, la noi să vrea fi un podcast de ăsta cu discuții foarte legere, să fim vulnerabili, să ne lăsăm duși de val. Canapele ca la psiholog, știi? Exact, să fim vulnerabili. Da. Și vulnerabilitatea, uite, multă lume confundă cu slăbiciunea. De fapt, vulnerabilitatea e să ai curajul să-ți arăți slăbiciunile. Da, să fii om. Da. Aia. Și poate ăsta e singurul podcast în care o să-l vedeți pe Mircea. Da. Restul fake, dar aici e real. Da. Și așa e dragul și amintiri din copilărie, te știi. Mulțumim foarte mult că ai venit în primul rând. În al doilea rând, bă, tu ești foarte ocupat și mulțumim că ți-ai rupt din puținul tău timp liber, mai ales că acum ne închide pe la 6. Aia zic, că știi că e foarte prețios timpul, știi, adică e duminică, știi, și zice până la 6 pe magazinele, după aia până la 8. Exact. Că dacă spui o chestie de asta după masă, e gata ziua, știi? Da, nu e ca și cum tu mergeai la cumpărături acum să avea ceva. Bă, dar pe ceva te mai vezi, mai așa, mai... Da. Ce voiam să zic, bă, fiind o discuție lejeră, știi? Da. Chestia că mulți oameni care, mulți, aia puțin care se uită la noi, bă, o să creadă că te-am chemat pentru vizualizări, pentru, știi? Și nu e adevărat. Bă, așa este. Mircea, mulțumim. Bă, dar nu cred că, adică, eu trebuie să chem special care nu e pe online, dar să sătura lumea de fața mea, știi? Adică, e ok să strimi pe Revolut? Da, liniștit. Dar noi sperăm că că ne lași să punem Mircea Bravo în titlu. Și în descriere. Și nu îndrăznim să sperăm că o să dai share la chestia asta. Dar eu unde să dau share? Bă, dar Mircea Popa. Putem să facem o chestie de aia cum sunt replicile fidele chineze, știi? Nu știu. Adică putem să punem în titlu Mircea Bravo, dar O la final să aibă diacritic, virgulă, știi? Peste. Un fel de O de... știi? Zice caractere diacritice. Să murdărim un pic numele ca să intre, să nu se supere lumea că... La un moment dat, apropo de Mircea Bravo, îmi scrie o fată, dar zice pe Facebook, îmi scrie, dar tu chiar ești din Brașov? Zic, nu, de ce? Păi că te cheamă Mircea Brașov. Zic, nu, Mircea Bravo. Scuze, n-am citit până în capăt. Și am zis, ok. Știi? Deci puteți să murdăți Mircea, bă, e ok, știi? Cred că era dumă, dar era bună. Nu cred că era dumă la cum era profil, era o fată mai naivă, chiar o fată pe Ce n-ai jignit-o? Era o fată mai naivă, bă, ce frumos. Vulnerabil, nu? Ce frumos ai zis. Era o fată mai naivă. Da, pe Tinder sau în alte părți te agață? Pe Tinder? Da. Bă, deci am cont de Tinder, niciodată cred că m-am văzut cu cineva de pe Tinder, știi? Adică mi se pare că Tinder mi se pare, știi cum e? Mai degrabă decât să intri pe Tinder să cunoști o fată, e ca să-ți faci tu un cont fake cu pozele unei fete să le dai țapă la băieți, că mi se pare că tot pe acolo e o țapă continuă. Mă gândeam de ce femeile își fac profiluri pe Tinder cu poze care nu sunt ale lor, îs de actrițe sau așa. Cred că îs pe stocărit pe vreun bărbat, sau poate chiar bărbați, sau îs pe stocărit că le place de unul și vor să-l găsească pe acolo probabil, sau vor să-și prindă jumătatea. Cred că și mai posibil așa. Bă, cred că a treia parte e mult mai ireală. Aia cu stocăritul e mult mai vero. Așa e. Cred că mai degrabă vor să-și prindă partenerul. Să-și prindă. Stai mă, eu am înțeles că să-și prindă jumătatea, că să-și găsească jumătatea.
Nu, Nu, să-și să prindă știe, să da, prindă cu ceva. da, să vadă dacă Deci stocăreală, intră la modul ăla de a stocări. Da, și aia vreau să te întreb, te agață? Încearcă să te agațe. Am înțeles, pe Tinder nu, dar pe Instagram sau pe Facebook? Deci dacă îmi scriu fetele pe Instagram? Da. Păi îmi scriu, dar nu neapărat, adică e o reacție care poate să fie cu dublu sens, poate să fie o reacție normală de om care mă apreciază, dar nu, adică depinde de mine dacă vreau să continui sau nu, dar ele nu e gen, adică mă duci tare Mircea să ne vedem, n-am pățit-o niciodată, știi? Mă gândeam că dacă ți se întâmplă, că nouă nu mi se întâmplă. Deci nu merită dacă... Bă, mi s-a întâmplat. Dacă de-aia faceți podcast, Dar nu să pe renunțați, tine, că nu merită. De-aia, acum la 40 de ani am apucat podcast pentru asta. N-am avut Tinder niciodată, dar am pățit, dar bine. Bă, la Tinder cumva e convenția, e terenul de joacă pentru așa ceva. Da, eu zic de Facebook și Instagram. Am pățit, dar de foarte puține ori. Și dar după ce am început să am chestiile astea cu să fac stand-up, să apar la tine, știi? După aia mi s-a scris, știi? Dar deja era prea târziu, eram luat, am fost la modul, bă, scuze. Hai că-mi fac un cont fake pe Tinder și vorbim acolo. Mi-a și scris glume despre nevastă încât să nu fiu agățat după show-uri, să fiu... Da. Deci tu ți-l-ai scris? Sau ea ți-l-a scris? Nu, eu le-am scris. Ok, bun. El le-a scris, dar obligă ea, dacă vrea să mai vină acasă, că bifează material și în show-ul ăla și material. Ea și-a dat ok. Adică îi zic, pot să zic asta despre... Da. Și nu că poți să zici, ea te obligă să zici chestiile astea. Nu, eram curios cu ce dume vin, știi? Da. La tine. Sau mai sunt care să fac că nu știu cine ești și joacă treaba asta? Păi nu, de exemplu, dacă mă duc eu la o fată care e simpatică, care îmi place și o abordez, da, se poate să se comporte ca și cum nu m-ar cunoaște, ca să fie mai naturală conversația și poate chiar ajută, știi? Dacă gen, mă duc la ea și zice, eu, tu ești Mircea Bravo, deja cumva se strică ritmul, ceva ce glumim, acum ne prostim. Aia e treaba. E chestia foarte alunecoasă, știi? Că dacă sunt oameni obsedați de celebrități, știi? Da. Și atunci când te văd, îs la modul, bă, nu contează cât de lung ai părul, nu contează. Contează că ești Mircea Bravo, știi? Nu părul, de critice. Scuze, am telefonul român și de-aia. Știi? Și intră direct în zona aia. Da. Băi, poți să te ating Jesus. Știi? Nu cred că o arde ele așa, dar Bă, și dacă sunt, nu fac treaba asta, te consider... E inconfortabil că te crezi câteodată trofeu? Te fac să te simți? Bă, nu, adică vă știți că tot ce fac eu încerc să nu o duc în direcția asta, gen de vedete. Eu încerc să fiu cât mai familiar. Bă, da, dar eu n-am spus, dar ești implicit și adică, de exemplu, dacă e, de exemplu, că mai se întâmplă câte un copil mic care văd că are emoții să vină la mine, știi? Dacă văd chestii respective și chiar îmi prinde timpul, mă duc și îl abordez eu pe el, știi? Și îl fac să se simtă super familiar cu mine, adică să distrug chestia aia, gen, cine e eu. Și atunci, și dacă e o persoană care, wow, Mircea, permis să fac, bă, da, mă, niște, adică cumva încerc să setez un pic direcția asta, știi? Amen, dar n-am zis de zona de fan, de zona de femele, femei, da. Da, cu care ai vrea poate să ai o chestie, da. E ok, fata, dar poate ajunge în momentul în care te face să te simți că de fapt ea vrea să te aibă ca trofeu, cum am zis. Să treacă în palmares asta. Da, ce să zic, mă, Dragoș, nu dai să da, uite, bă, ca și cum, gen, mă placi pe mine sau imaginea de tine? Nu, dar nu, fii sincer, adânc. Trăiești drama asta. Caut acolo adânc. Păi, te-am văzut, te-am salutat, păi nu știu ce am eu acolo adânc, bine, știi? Adică, hai să go with the flow, știi? Ne-am întâlnit odată în Piața Unirii, da. Acum vreo 2 ani. Mi-a venit un prieten foarte bun de la mine din sat, care acum încet ajunge, e pictor. Super. Și pe timp de vară el merge în Alaska de 10, 11, 12 ani. Face bani, bine. Da, merge pe vară acolo și se întoarce acasă, are atelierul lui. Da, are chestia asta cu marea și cu Alaska, da, chiar pictează foarte mult legat de apă și de așa. Dar tipul e foarte artist de când era ăsta și a venit la mine să-și vândă o pictură în Cluj, că cineva din Cluj a vrut să o cumpere. Și era atunci în Republică, știi? Și acum vreo 2 ani la Crăciun, a venit chiar 2 ani. A venit în Cluj și i-am zis, bă, hai că nu te-am văzut de 12 ani, mi-e dor de tine, suntem cunoscuți, era colegul de bancă al lui frate meu, mijlociu. Și a venit și eram în Piața Unirii, făcea o poză cu Corvin și ai trecut tu cu Cristi. Da. Și ne-a salutat și am eu în momentul ăla, bă, bloc. Deci ăla adică s-a blocat în secunda în care te-a văzut, a realizat că ești Mircea Bravo, ar fi vrut să facă o poză cu tine, dar tu erai foarte departe deja. Și eram, de ce n-ai zis, nu? Că doar
Cu Mircea, îs la modul ăla, bă Mircea, nu vrei să faci o poză, nu puteam să zic eu. Bă, ăsta e Mircea Bravo, mă știu că el nu vrei să faci o poză cu el. Da. Era penibil, știi? Nu știu eu care merg foarte repede pe stradă. După ce eu trecut, păi știu de ce. Dar e chestia aia, după ce eu trecut blocul, au zis, ăsta e Mircea Bravo? Și am zis, da, cred că mă întreb prea târziu. Da. Cred că voia să te cunoască, sigur te urmărește omul, că altfel nu era așa, știi? Ok. Da, atât am vrut să zic. Acum povestește tu. Despre copilăria ta în Beclean, că e amintiri din copilărie. amintiri din copilărie, ok. Păi cum să fie? Beclean, până la 2 ani a stat în Reșița, apropo să știți, eu născut în Reșița. Da? Erau părinții acolo detașați? Acolo, da, au primit acolo, s-au suprapus maichea cu medicina, străină cu inginer și au zis, no, la Reșița și aici la Cluj erau șmecheri, că aveam bunici de la țară care ne dădeau de mâncare și toată la Reșița unde nu aveam nimic, știi? Am fost copil, am fometat. Și tu acolo te-ai născut? M-am născut în Bălătine, născut în Reșița și la 2 ani m-am mutat în Beclean înapoi. Nu ai amintiri din Reșița? Pe 2 ani. M-am întâlnit cu medicul ăla care am înțeles că a fost ginecolog, știi, când a fost cu machia. Și l-am văzut la 23 ani și a spus că-s neschimbat. Mamă, nu știu ce măsură. Din mai s-am vrut să așa. Și l-ai privit în ochi? Cum? L-ai privit în Când ochi? am ieșit sau atunci? În ambele cazuri. Bă, nu. Acum cred că n-ai avut curajul, dar când ai ieșit n-aveai cum să nu. Da, probabil. Da, eu mi-am făcut copilăria la Beclean, Beclean e un oraș optim în sensul că are oraș mic, nu exista chestia gen bogați și săraci, eram toți la comun, acolo n-am prea crescut neapărat cu complexe, aveam un complex gen față de aia din Bistrița sau din Cluj, știi? Ai vrut să ai față de Bistrița? Da, dai seama, adică e gen, la prietenul nostru, e combinat cu una din Bistrița. Ce tare, ca și cum e combinat cu una mai în vârstă, una mai mare, știi? Da. No, și, fotbalul era pentru noi, erai bun, tot lumea joace fotbal. Ca peste tot. Și acum de o vreme au început să apară niște casete cu balurile noastre ale bobocelor de acum 15-20 de ani, știi? Și tot orașul, tot Becleanul, apar eu, nu apar eu, știi? Și era fascinant naivitatea aia că era filmat atunci, nu era social media, adică și toată lumea dansa, nu exista gen, parcă n-am chef să dansez, adică pentru ei faptul că pus ceva muzică, ca și cum acum îți dă ceva cocaină, știi? Da. Muzică, știi, era fascinant, știi, și mi-am cumva nostalgie fără să văd ce. Și era și o singură cameră Asta și... balul bobocilor la liceu? Da, la liceu, cam prin 2002, 2003, știi, și ne uitam când toți ne bucuram de muzică și așa. Da. Bă, chiar. Alte vremuri. Chiar și te duceai și la baluri la alte licee? Da, păi eram numai 2 licee în Beclean, eram la mai bun și la mai rău nu mergeam. Numai 2? Numai 2 licee, da. 10.000 de locuitori în Beclean, deci să nu exagerăm. Wow, aveam impresia că totuși un pic mai mare. Nu, e orășel, nu e Au fost oraș. 12, dar au plecat 2000 pe dincolo. De asta Bani, și chestii. de asta și zice orășel, nu? Că e mic. Da, E cam ca Năsăudu. da, cam așa. Că în Năsăudu am fost, am avut experiențe. Am avut. De toate. Stai că mă gândeam acum. Dacă mai mergem sau... Dar eu n-am fost, am fost în Nu, n-ai fost, au fost Tibi. Eu am fost în Beclean, am fost cu el în Beclean și cu Costi. Da. Vai! Super fain. Vai! Ne-a așteptat patronul cu o frapieră de șampanie. Ce tare. Nu cu șampanie, numai cu frapierea. Cu aia ne-am dus și am strâns bani. Da, mă! Bă, deci era atât de penibil momentul. Noi ne-am dus fără bilete că știam că rezolvă el acolo. Da. Și am zis, pe donații, spuneți, vă rugăm frumos la una dintre fete, la chelnerițe, să meargă la mese. Bă, nu. A zis patronul. De ce n-ați adus ceva? Păi zic, da, dar nu le-am fiscalizat și le aduceam degeaba. Păi să aduceți ceva. Că uite, ea de acolo de la masă sunt polițiști, de exemplu. Zice, nu știu, vă duceți voi, vă descurcați. Și eram acum, care dintre noi să meargă? Și am zis, bai bine, mergem toți 3, că atunci împărțim penibilul, știi? Da. Eu l-am zis asta. Da. Așa este. Dar noi am achesat, nu contează, că Costi voia să meargă, știi? Noi am zis, bă, ne băgăm. I-am zis nu, dar... Costi voia să bage la sacrificiu pentru noi, Da. fiind open. Dar era penibil oricum, Și am dacă... zis, Și cum, ați mers la masă? Nu, bun, eu stau la masă. bună, știți, pentru noi ați venit. Da, ce fain! Bă, oricum am avut senzația când am intrat acolo, că era Han, știi? Da. Am avut senzația că intrăm peste ei în baie, așa se uitau la noi, știi? Da. Cumva că i-am prins pe WC-ul, așa erau. Da. Și patronul mi-a zis, bă, la ăștia, da, luați bani, deci aia din spate nu luați bani, că Prietenii la mei. masă numai așa și nu... Da. Na. Și era și chestia, știi, că Becleanul e cumva între ruta asta de graniță Moldovă, Republică Moldovă, Oradea, știi? Cam drumul ăla clasic. Și acolo era o chestie unde se mânca, știi?
Și acolo erau mulți opriți, Da? ori tiriști, ori așa, ori familiști veniți de prin Beclean, să mănânce acolo. Erau și câțiva care care veniseră au pentru zis- noi cei drept, dar nu mulți. Știi? Da. Era așa. Unii nu înțelegeau ce se M-am dus, întâmplă. a venit un cuplu și zic, ați venit pentru stand-up? Da, pentru stand-up am venit. Zic, da, e cu donație și întind găleata și aruncă, era cuplu, menționez. Și eu aruncat 10 lei și am fost... M-am venit să Ce să mai zic? Ei s-au obișnuit la biserică. La biserică cât dai? Nu, tot așa, fie unul și cere și nu. Da, dar s-au compensat pentru că erau alții la o masă și unul, lasă, nu știu, a lăsat 50 în loc de 30 sau cât unul a era. aruncat 100. A aruncat 100 Da, și... unul de era, bine, era și stătea la masă așa, știi? Și când am trecut pe lângă el, avea și femei și erau și mai mulți și stătea așa, tatuat, era plin de mușchi. Și când am trecut pe lângă el și am zis, stand-up, știi? Da, scuze dacă vă deranjez. Termină cu prostile, de aici. Ei, mă, și când eu aruncat, nu că eu lăsat, eu aruncat. Că zici, bă, facem la asta, haideți că aici facem show. Și bă, dacă îmi place la final, vă mai dau. Hai, să fie din partea aia, Dumnezeu vă ajute. Un fel de lăutărie a glumelor, știi? Da, mă. Cumva cam asta ar fi fost. Da, bă! Bă, Trebuie să am treci avut, prin am avut experiențele niște astea. emoții la show-ul ăla, că în timp ce prestau a mea, eram afară, tremuram, că eu de obicei, eu sunt foarte trăirist, știi? Da. Deci înainte de orice show, pe mine mă ia diarea, mă duc de, bă, e groaznic. Și atunci, cred că de vreo 7-8 ore înainte de nu mă puteam calma nici cum, și băusem și un pic de Jäger și niște beri, zic, bă, hai că mă reglez. Nimic. Până n-am început să vorbesc, să iau microfonul și să încep să controlez eu situația, nicio șansă. Da. Da, M-a omorât, show-ul a m-a ieșit omorât. ok. Bă, da, Da. Nu ne așteptam, jur, că ne așteptam să fie morți. Bă, râdea, au fost și făcut crowd work. Mult, tot cu Becleanu, că la voi în oraș, ce să vreți la voi în oraș, tot așa, 2 blocuri, dacă le scoți, gata Becleanu, nu mai știu ce ziceai. dar a fost... Da, au fost ok. Și adevărul că trebuie să treci prin chestiile astea, că te călești. Da. Jur că da. Degeaba. Ce vorbeam mai devreme cu șocul termic, știi? Da, da. Hipotermic. Trebuie să te expui la... te arunci la Prin chestiile contact. astea și atunci când ajungi la o sală cu oameni care au venit strict pentru tine, ești mult mai lejer, mai degajat și poți să-ți faci treaba mult mai meseriaș, știi? Da. Dacă nu treci prin astea, mi se pare imposibil să poți să faci bine ce vrei să faci, știi? Nu că așa este. Trebuie să treci prin penibil. Părerea mea, bă, nu mă judecați. Trebuie să fii penibil la un moment dat. Așa, și am zis cu, Gata, mă, s-a închis. cu amintirea asta de copil. ordin mai recent, Da, mă, că e de acum hai mai să- puțin de un an. Hai să zic, nu, voiai să zici de ceva amintire de acum un an? Asta a fost acum. Ok. Asta ce-am Nu, zis. că ai zis de La amintiri și Beclean. mă gândeam Dar să ne bucurăm de invitat, să mai întrebăm. Păi voiam să-i dau Cum- cuvântul prin titlul ăsta, legat de 1 aprilie, dacă ai vreo amintire de Beclean, ai zis de ăsta nu ai. 1 aprilie. Eu cred că cumva am și chestia asta cu 1 aprilie că noi facem clipuri tot timpul cu cei la modă, cei în atenția omului, bă, 1 aprilie, hai să fim sinceri, nu prea e în atenția omului. Aia ce a fost azi 1 aprilie, adică nu e ca gen Valentine's Day sau Paști sau Crăciunul să compară, știi? Și mai de mult când făceam farse, nici ce farse de 1 aprilie. Păi n-am știți, adică fac farse tot timpul de 1 aprilie, Da. adică cumva nici anul 1 aprilie nu mai aici a fost. sus. Bă, dar chiar, nici măcar nu prea, înainte era în reviste, pe site-ul, Da. mai plin de ce farse să faci colegilor de 1 aprilie, bancuri, chestii, nu prea, mi se pare că S-au perimat și mulți care, de exemplu, ei se apucă, ce am 1 aprilie, noi facem despre 1 aprilie, bă, nu mai e în atenție, omul, e 1 aprilie, nu are rost să mai... Mi se pare că anul ăsta și 8 martie a fost mai slăbus, cum a fost cu pandemia, acolo se pare că nu era curios, nu mai era ca anii trecuți, știi? Da. Și voiam să te întreb dacă făceai farse și până să te apuci de filmat farse. Mă, știi cum e, nu neapărat foarte, mie îmi place să mint. Ok. Îmi face plăcere să mint, îmi place să mă apuc să vă povestesc acum că eu am o soră în Germania și povestesc o oră despre sora aia care de fapt nu există, știi? Și atât de tare mi intru în rol, știi, încât improvizez, dar îmi face plăcere să, tu să nu crezi și o să tot închinui și până să te deci un bătălie a frame-ului. Tu nu crezi, eu crezi și până să tot absorbi, știi? Deci nu prea să fac foarte cât să mint. Plăcea mult să mint și am, bă, dar ce nebunie, cum să-ți placă să minți? Fă ce vrei în viață. Păi îmi place să mint, e ok să mint. Și de momentul în care am început să fac foarte, cumva, cât de cât a fost o chestie mai cosmetizată, mai coafată, e mai ok, știi, mint că gen fac foarte, știi, și îmi place chestia asta, știi, tot timpul îmi Cred place. că așa a și fost inventată farsa. Cred că da, omul care efectiv îi place să mintă, știi? Eu, de exemplu, eu nu pot să fac farse, știi? Că dacă eu vreau să te mint și la modul ăla cum făceai tu farsele, știi? Da.
Eu n-am nicio șansă, mă, mai ar râsul de măcat pe mine. Adică dacă mă gândesc la o chestie bună, cum a fost că voiam să zicem ceva de părinți, dar bine, a fost o farsă pe care am făcut-o cu taică-miu și eu eram copil. Și eram cu fratele meu și tata era în zona aia de om citit, dar îi plăcea foarte mult să intre în zona aia de războaiele mondiale și tot felul, știi? Și povesteam noi trei, eu cu fratele meu și cu el. Bă, și au început să zică de Hitler, de mâna dreaptă, mâna stângă a lui Hitler, toți oamenii din război care erau foarte influenți pe timpul ăla. Și zicea nume, știi? Și în momentul ăla eu am venit, zic, da, tata, da, în război am mai luptat pe lângă Hitler și Chip și Dale. Tata nu știa cine e Chip și Dale. Și al meu o mușcat-o, cum eram acolo, vorbeam cu fratele, o mușcat-o și zice, bă, de ăștia n-am auzit. Britanici. Și eram, bă, eu cu fratele eram cu lacrimi, râdeam de ne căcam pe noi și tata era la modul, bă, Chip și Dale, cine? Nu să știu. Și asta că atunci... De unde știi tu despre ei? Exact, că eu nici măcar nu știam să citesc, cred că atunci. Da. Nu, dar e tare, de exemplu, cum sunt farsele, de ce prind foarte bine la oameni, știi, să filmează farse, că farsele fac pe oamenii care urmăresc să pară mai deștepți. Pentru că ei știu mai mult decât știu ceilalți. Uite ce îi face la asta, eu sunt mai... Sentimentul de superioritate, eu știu ce se întâmplă, știu, deasupra, știi? Da. Aia și, de exemplu, un film acțiune dramatică, în momentul în care urmăritorul știe ce vrea să se întâmple. Știu, acum trebuie să-i zic, cum îi zic. Da. Și de aia e interesant de farsele tot timpul, știi? Omul de acasă știe că e farsele, știe adevărul, e mai presus. Deci nu făceai neapărat. Nu neapărat farse, cât minciuni. Plăcea să mint. Ok, dar asta îți plăcea să minți pentru că creai o lume a ta, că făceai un scenariu practic. La un moment dat țin minte că prima dată a fost, când am realizat că îmi place să mint, a fost pe clasa 9, tu te liniști, Dragoș. Eram pe clasa 9, eram la clasa de informatică. Clasa de informatică era cea mai bună. Și atunci nebunia să faci referat despre X, Y și Z, știi? Da. Dar faza e că nimeni nu făcea referatele în sine, știi? Nu m-a trebuit să atrage atenția că... Urmări să dacă se închide? Da. Și să facem referatele alea, care referatele nimeni nu le făcea, toată lumea le copia de pe internet, știi? Da. E referate.ro. Și eu m-am prins de o schemă. Bă, decât să mă apuc să fac, băi, nu mai bine inventez. Și efectiv inventam, știi? Și urmam în perioada respectivă sărituri cu schiurile, știi? Și ziceam că, cum a realizat un tânăr german pe nume Christoph Dufner, știi? Și știu că numai Cristi, asociatul meu, știa de el, zicea, mă, Christoph Dufner e nebun? Și am început că Christoph Dufner, ăla erau sărituri cu schiurile de la net, știi? Și am pus referatul și pe la bibliografie și totul, aveam o chestie, tot, dacă vă nu făceam despre plantele din România, făceam o chestie, totul despre plantele din România și nu numai, de Virginia Ruzici. Virginia Ruzici e o tenismenă. Și puneam vreo 4 cărți de la realizate din burtă, decât să-i... Și nu se prindea niciodată. Nu se prindea nimeni, știi? Și era genial, știi? Și asta că la referat nu trebuie apărat să știi că venea un profesor pe anumit domeniu, fă despre aia. Mă duceam eu la ambad, anunțeam, era viața mea. Bă, dar asta e o chestie super tare și ar trebui încurajată, nu neapărat sub forma asta, dar încurajează creativitatea până la urmă, dezvoltă creativitatea. Ceea ce la noi, scuză-mă, nu se promova la școală. Cu un pic dacă ieșea dintr-un tipar pe care îl avea profesorul, nu era ok. Era doar chestia aia. Că îl punea în dificultate pe prof. Nu e singura chestie greșită din școala noastră care după aia își lasă amprenta asupra întregii vieți și a societății până la urmă. Inclusiv chestia de colorat, când zice că trebuie să desenezi în bucățile alea. Păi în puii mei, nu gândești limitat, că numai în culoarea respectivă, numai în chinarul respectiv. Da. Bă, chestia de concurență limitată, adică ăsta e sistemul de învățământ la noi. Nu e încurajat asocierea, colaborarea. De ce? Foarte pedepsit, în afară de a copia, suflatul era pedepsit cu 1. Tot repetând chestia asta, copil fiind, faci niște asocieri care mai târziu nu o să te ajute. O să știi că primești pedeapsă pentru ajutat. Unul la mână. Doi, îi absolut românească chestia asta, comparatul cu ceilalți. Asta voiam să zic, încurajatul. Ăla cât o luat? Întrebarea e ce premiu ai luat? Întrebarea de fapt e al câtelea ai fost. Nu cât ai luat media, al câtelea ai fost. Al 4-lea. Deci 3 te depăși, dar singură pe aia 3, că dacă depășeam pe aia 3 era mai sus, știi? Și asta, la fel, ne face să fim mai puțin colaboratori cu ceilalți. Da, cu siguranță, ciuda eu ne la român, dar apropo de partea cu suflat, am avut o chestie, în clasa 10 eu învățam bine, în sensul în care aveam profesori care aveam bunici care erau profesori, Peclean înseamnă România, pile din alea. Și mai știu că pe clasa 10 aveam numai medii de 10 și aveam la o materie la logică, am avut un 6.
Și îmi strica media așa, zic, știi ce fac? Mă duc la a doua lucrare, că trebuie să ai două note ca să-ți închidă media și copiez. Și când copiez îmi dă 1, după ce îmi dă 1, chem televiziunea să-i arăt că am numai medii de 10 și cât de nebune profa aia, că media 3 sau cât e. Da, ce scenariu șmecher. Deci eram frustrat, știi, că 6 așa, știi? Bă, și m-am dus, știi că m-am dus? Și era genul în care se putea copia, dar cu șustă, știi? Și veneam și puneam cartea pe masă și o trânteam, știi? Și spuneam profesora, vă rog frumos, nu vă inspirați. Și eu de jenă trăgeam, pe aia o puneam, știi? Trecea acolo și eu așteptam să vină să zică Mircea, nu se mai poate, îți dau 1. Și nu mi-o dat, și mi-am dat un 7 și mi-a și media 7. Și... Deci se făcea că nu vede practic. Da, aia da, făcea. eu vreau să-mi dea eu, atât să-mi dea eu sau ceva. Da. Sau mai avut una cu corul, când proful meu de muzică a fost elevul lui bunicul meu, care era profesor. Și mă zice, trebuie să dai probă să mergi la cor sau nu. Să mergi la cor nu era cea mai atrăgătoare activitate, știi? Era ca și în American Pie, genul ăla care cântă la flaut. Nu era gen, uai, ce m-aș combina cu ăla de la cor, că ăla-i macho man, știi? Că e relevant în corul, în aia 20 de oameni. Corul să știe că ridică nivelul de testosteron la bărbați. Nivelul social, știi? Deci, Da. Și ține că... Ești privit mai bine în sat. Da, și că ne-am ascultat pe toți și l-am admir, știi? Și mă apuc eu să cânt ceva, știi? Și eram, hai că cânt cât pot eu de rău și am început cu Ciobănaș cu 300 oi și era ceva de nou. Ciobănaș cu 300, știi, adică cum puteam mai rău, știi? Stă, proful. Țin că poți mai mult, o să mergi mai departe. Și m-a dus la comod. Bă, mi-amintesc că am făcut asta, mă, în școala generală și diriginta ne învăța să cântăm și făcea ea la dirigenție practic și nu ne plăcea treaba asta. Și exact așa țin minte că la fel, cumva să descurajez treaba asta, Da. și supăram eu dat afară, că ne batem joc de treaba asta. Dar vreau să zic despre un profesor din liceu. Stai mă, că Cel mai maniac. stai la cor, ține de ideea cu asta, că se zic numai de cor scurt. Zi de cor. Știu că am fost și eu în cor, tot exact pe același principiu, tot așa, erai selectat. Fratele meu avea cât de cât, am ureche muzicală, am și voce, dar în cor nu contează. Da. În cor, efectiv, bă, dacă ești înalt, e bine că poți să stai în ultimul rând, dacă ești mic, e bine că poți să stai în primul rând. Așa, aveam unul mic care cânta rău în draci în pula mea și era pus. Știi că ansamblul lui Liviu Vasilică, el cânta în față și după aia corul completa, știi? Da. Repeta după el. Exact așa, ăla cânta rău și tare, dar în față. Oricum el mergea și pe principiul ăla la fotbal, că dacă dai tare în minge și ajunge foarte sus, ești fotbalist. Așa cânta și la cor. Cânta rău, tare și noi completam peste el. Și Tare. tot era muzicant. Ca și la când Nu mergeam putea să-l dea nici cum mai încet. Era crezător, e ca și când mergeam, că eram mic la bunici, la slujba de înviere și era piesa Hristos a înviat din morți, cum Hristos. Piesa! Și asta era că eu eram foarte mândru pe la 5 ani că știam piesa pe de rost, știi? Și când începeam și mă duceam mai repede. Hristos a înviat din morți, știi? Și mă duceam mai repede. Care ritmul? Că vreau să le arăt că eu știu, fără să-mi zic că Aha, e. da. Și în liceu aveam pe un profesor, dar nu l-am avut toți anii, că a ieșit la pensie, bă, deci cel mai personaj, l-a fusese și tata profesor și era sperietoarea școlii. Venea îmbrăcat tot timpul cu halat pe el. Cred că filmul era de cercetător. Și când venea în clasă, noi trebuia toți să fim la costum, fetele cu părul prins, că nu aveam uniforma, dar veneam la costum. Da. Toți ceilalți din școală se mirau că de ce venim la costum, cămașa, cu dinare. Pe un coleg l-a tuns odată, chestii de astea. Da. Și venea în sala de clasă, ne ridicam toți în picioare și începea să zică bună ziua prea iluștrilor sau bună ziua prea frumoșilor sau ceva de genul. Paranteză, cu Piatra Neamț se întâmplă. În Piatra Neamț, da. Și toată lumea în cor trebuia să zică, bă, dar îmi dau seama că omul era și un pic nebun, dar era mega mare troll. Nu exista conceptul de troll pe atunci. Și noi toți în cor ziceam, bună ziua, prea stimate domnule profesor. Trebuia să răspundem. Mădălina Adam. Câtă nevoie de atenție. Bă, cu prea stimate domnule profesor. Și zicea, fariseilor, dacă aș fi prea stimat, nu m-ați supăra și ați învăța și din alea. Bă, și teroriza pe toți colegii. Eu prinsesem un ștou că aveam curajul să răspund, știi? Da. Nu mi-era frică că dau răspunsul greșit. Bă, și eram elevul lui preferat. Zicea că mai rar elev ca mine, dacă nu în școala, dacă nu în județ, clar că din județ cel mai șmecher, jur, așa spunea. Și poate chiar din toată școala românească. Și na, mai greșeam să răspund
dar prin faptul că mai dădeam răspunsuri bune câteodată, ceea ce colegii nu riscau să facă, că le era teamă că o să ia 2. Închiste robușa. Și o și lăsat pe vară, cred că 20 de colegenți din 30 sau câți eram în clasă. Bă, jale. Și răspundeam și zicea, uitați-l, uite, vezi, răspunde. Stan, de ce poate? Da. Păi de ce nu poate? Bă, și aveam 10, ne dădea tot felul de teste, de lucrări. Chestia, de ce eram eu prieten cu el? Pentru că mergeam la el la meditație, dar nu-i dădeam bani, mai făceam câte un cadou. Meditațiile erau duminica. Și stăteam la povești despre clasa politică și despre, era și antisemit omul și toate. Și știai politic pe atunci. Îți dai seama că nu știam și ziceam doar. În ce an era asta? 99-2000. Clasa 9 așa 10-a. Clasa 1. Și dădeam dreptate, știi, și zicea, da, domn profesor, așa este, ăștia, da. Bă, mă iubea. După aia în clasa 10-a. Validare, mă, și tu erai omul cu aplauzele, știi? Man! Și odată am avut ziua unui coleg de la altă clasă și am băut lângă liceu. Și am venit în clasă, eram un pic chișcat, na. Dacă bei așa ești, nu? Și zic, încercam să nu vorbesc tare, că miroseam, nu vă dați seama că ne îmbătam tot timpul la școală, dar s-a întâmplat, atunci era, na. Nu miroși dacă vorbești tare, știi, nu? Da. Și nu, încercam să nu vorbesc tare, asta zic. Asta zic, dar... Și colegul meu de bancă, care era frustrat de faptul că se certase cu el, cu proful, că de fapt ăla mă dusese la meditație, la el, știi? Dar deja nu se mai înțelegeau, că la tot chiulea, că tot așa, na. Zice tare, Dragoș, ce miroș alcool. Îmi îngheață sufletul mine, fii atent că mă scoate sta la tablă. Și proful ce zice? Dragoș, mută-te din bancă cu vagabundul, du-te în Bă, deci era și troll și era, îți dai seama, favorizat, nu era corect, că era ipocrit de făcea chestiile astea. Și ne punea să ne subliniem caietul într-un anumit fel, să facem niște chenare, să semneze părinții că au luat la cunoștință ce am făcut ora respectivă și că s-au luat nu știu câte note mici. De-aia era, bă, mega personaj. Și voia să-și înființeze propria lui religie, bazată doar pe studiul biblic. Că el fusese la tot felul, la toate cultele neoprotestante. Și acum, dar era cu el, în ce sens? Bă, nu știu dacă mai trăiește, că era deja bătrân dacă fusese judecat. Dacă e așa, să vezi. Da. Avea și pasiunea de a mai bate popi câteodată. Îi lua pe preoți. Da, îi lua pe stradă și bam. Și omul făcea și yoga un pic, da, și dormea super puțin. Zicea că are nevoie de dormit numai de vreo 2-3 ore pe noapte. Da. Ăla e scopul sănătății. Deci era... Da. Bă, ăsta cu profesorii să-mi bag... Ai avut de ăștia? Eu am... Care băteau popi încă nu. Și a meu, era unul din golanii din gimnaziu, că noi nu avem generale în Republică, avem doar gimnaziu, liceu, cam asta e structura, știi? Ce din Republica Moldova? Nu știu. Bă, da, m-am văzut pentru oameni care nu au bani. Tu ești din partea noastră, Republica Moldova, nu, trebuie menționat. De-aia am făcut podcastul ăsta, nu? Da. Că suntem un fel de moldoveni. Deci un podcast al imigranților. Da. Al unui imigrant. Că ăsta e de aici, că de anul trecut. Da. Și fratele meu era unul din golanii între clasa 1 așa nouă. Mama pe timpul ăla lucra femeie de serviciu la gimnaziu. Și era la curent cu toate ce se întâmpla. Toată viața, până și eu, cât timp am fost 1-9, mama încă mai lucrat. Acolo, da. Și era un pic destul de greu să lucrezi, să înveți în timp ce maică ta e și acasă cu tine și la școală, știi? Da. Și fratele meu era unul din golani, știi? Aproape de-a nouă, mai beau, mai nu știu ce. Și era pe timpuri, chestia aia nu știu dacă se întâmpla în România. Era aia cu capra, mă, vedeai pe unul un pic mai aplecat, așa, sau mai scund. Săreai peste el. Veneai să săreai peste el. Te puneai așa cu mâinile pe umeri, veneai cu elan, puneai mâinile pe umeri și săreai peste el, știi? Directorul de atunci pe care l-am prins și eu până în clasa a doua, Grigori Ivanci îl chema. Să trăiască domnul Vacic, salutări, uitați-vă, Sasha aici. Bă, săracule, ai murit. Ce bunești? Nu, mă, că a fost bătrân deja, eu l-am prins clasa a doua, în a treia clasa mea a murit. Așa, și fratele meu, cu gașcă pe acolo ca să facă mișto, că asta era de fapt o chestie de bullying și de râs de ăla care era capă, știi? Da. Și ăsta era mic, mă. Era mic și l-a confundat cu unul din colegii lui de clasă, știi? Și l-a prins pe hol, dar nu era plecat, că era în picioare, dar era mic, foarte scund. Și eu făcut capra.
Bif, bă, băiatule. După aia să vezi bătaie de la maică mea. Eu n-am luat bătaie de la maică mea, dar fratele meu la mai mare, o luat-o pentru mine. El mi-a și dat numele de Sasha. Mulțumesc, frate! Nu, că ești viu, scuze. Ce? Dar nu era cu scăzut nota la purtare, era direct Nu, cu bătaie. dar da, cu bătaie, cu scăzut nota la purtare și, nu știu, o mai avut pedepse de alea acasă. Ceea ce mai târziu, Lucra de pământ. viața adultă îți duce la bătaie plus amendă. Da. Da, asta a fost, mă. Bă, să sari tu directorul școlii așa. Și se băteau copii pe vremea aia, la școală. Adică era, Bine, era dar și metodă profesori. educativă. Și profesori. Păi și profesorii, dar diriginta, eu nu mi-am luat bătaie acasă de la părinți. În schimb, nu aveau nicio problemă la ședința cu părinții și mama a votat pentru bătaie, în locul scăderii notei la purtare. În unanimitate. Trebuia diriginta. Vreți bătaie dacă fac ceva rău sau scăderea notei la purtare? Bătaie, normal, că mai bine să traumatizezi copilul decât să scazi nota la purtare să devină un neop. Să dea bine în societate. Da. Eu mi-aduc aminte dirigenta lui fratele meu ăsta mijlociu, care e cu 3 ani mai mare decât mine. Bă, avea o dirigintă, bă, femeia, să zic că e super ok și e pita lui Dumnezeu. Nu o să dau nume, îți dai seama. Dar avea stilul ăla. Avea, nu, că, bă, știi, bă, așa nu contează. Avea stilul ăla, mă, de nu te bătea, dar pedeapsa când greșea era la modul, venea la tine și te apuca de gușă, nu te apuc, stai chill. Te apuca de gușă, dacă nu ți-o găsea, te apuca de gușă, o trăgea așa mai jos ca să aibă priză, cumva, știi? Și scuteau cu tâșdea. Nu, mă, palme, mă. Deci te ținea de gușă, Palme de peste jos gușă? și aici. Palme. Bă, băiatule, Mamă, dar e mai mult decât e metodă priz. de tortură, că tu știi că Păi, vine, ți mai frică, pe teroare. Întinde capul, bif, Man. apucat de gușă. Bă, sunt chestii groaznice, despre ce vorbim? Tot dirigenta asta Nu, avea un asta, client, zi. a mea, Așa. de care ziceam cu scăderea notei la purtare. Nu mi-am luat niciodată de la ea. Pe majoritatea nu ne bătea, dar avea un client pe unul din clasă, bă, pe fiecare dată îl lua. Bam! Era și cel mai obraznic din clasă, dar nu făcea atât de rele chestiile. Preventiv îl bătea. Bă, și preventiv. Venea, odată știu că intră în clasă, aruncă catalogul pe catedră și direct le ia. Ce ai făcut, mă, idiotule? Bam, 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 bam. 2 perechi de palme, adică 4 palme, că să dea un perechi palmele, tot timpul numere pare. Da. Mamă. Caperul menț era capul ăla. Bă, și avea odată, știu că îi lăsase urmă pe față de palmă. Un fel de vânătaie așa. Deci nu că roșează. Asta am pățit. Ca vânătaie. Și odată venise un tată din clasă care își bătea și la copilul des și îl prinde și pe ăsta, pe colegul ăsta. Dirigenta nicio problemă. Și vine fratele mai mare al bătutului. Dom'le, dar se poate așa ceva, eram în clasa 5-a, se poate așa ceva, ăsta fiind a 8-a, fratele mai mare. Îl bateți așa pe fratele meu. Și dirigenta, ești, mă, nesimțitule golanul din clasă, cum poți să spui la un om mare să nu-ți bată fratele? Mamă, ce mizie. Mamă. Acum nu se mai întâmplă chestiile astea. Bă, se mai întâmplă, dar foarte rar. Dar pe timpuri era normalitate, man. Să-ți bați, un prof să te bată era ceva... Da. Da, adică nu... Și băteai copiii altul, nu avea nicio treabă să bați copiii aia altul. de 1-4 mă bătea să învăț. Bă, mă bătea să învăț matematică și eu nu eram, adică era singura materie, eu eram pe panoul de onoare 1-4, știi? Adică intram la oamenii deștepți, cum ar veni. Adică aveam peste 9 tăt. Media la fiecare materie. Mai puțin la matematică, dar matematica, eu vă zic, din start, nu trecea de 5. Deci eu trebuia să rămân repetent pentru matematică. Și îmi punea 8 cu bătaie și cât trebuia să tocesc. Să fac mate, ca să ajung... A plus B totul la pătrat. Cum? A plus B totul la pătrat, știi? Da. Așa e. Știi? Nu. De nu știu. Da, de partea cealaltă a munților s-a întâmplat chestia asta în Beclean. Bătaie? Da. Bă, mai puțin, adică ai mei nu prea mă băteau. Știu că la mea am dat o palmă și... Nu mă, la școală zic. La școală? Într-adevăr, noi erau câțiva care erau clienți, mai ales în 1-4. Bă, în 5 nu prea a fost. Hai, Mircea, că n-ai cum să ajungi un om de succes nebătut. Bă, De-aia zice cu bătaie lungă pentru viitor. Bă, nu știu, chiar mi se pare că bătaia încă și are rolul ei într-o educație, dar eu nu prea am avut parte de bătaie. Nu, am crescut cu bunicii mei, aveam frică, dar n-am fost chiar bătut. Cred că de aici mă mai prindea bunica, dar în școală. Ce urât era!
Acum, Da, mă, dar Acum că ok, arătam nu zic un că e bine acasă sau că e o metodă ok, dar una e să ți-o mai iei acasă și una să bați copilul altuia. Despre Da, asta zic, da, la da. școală, adică era o chestie absolut tolerată. Nu vreau să fiu locul Da, ăla da. la care bat, dar vreau să fiu locul ăla la care iau bătaie, știi? Că bătaia cumva te mai pune cu... Dacă ești cu nasul pe sus te coboară, te mai duce cu picioare pe pământ, te mai echilibrează un pic. Deci tu încurajezi Că tocmai am spus să că batem copii pe stradă? nu sunt de acord să fiu ăla care dau bătaie, dar să iau bătaie, da. Încurajez să mă bată. Da, da, da. Aia încurajez, știi? Până la urmă, da, scălește caracterul. Bă, când am mai trecut, treceam printr-o, când făceam filmări și poate într-o fază aia mai tensionată, eu full la limită, cu puterea și așa mai departe, Dar n-ai- după aia eram euforic 2 zile, știi, mă simțeam, pentru că știi cum Aia e altceva, nu de la bătaia în sine. Tu erai... Adrenalina creștea de la risc. Da, și că ești din zona de confort, era mai multe motivații Da. acolo, nu bătaia în cumva sine. creierul înțelege că, bă, de fapt nu mi-e frică de bătaie, mi-e frică de frică. Și în momentul în care elimini frica, deci pentru asta, de asta mi-e frică. Bă, ce reprezintă frica? Asta e maxim ce pot să pățesc în viața asta. Păi mă duc printre oameni, vor, aia, Dar n-ai luat la farse. Eu fost în Brânceala aia atunci cu parcagiu, nu? Când era... Ce și cum? Da, aia. Dar și plus că tu o căutai pentru că ar fi fost senzațională farsa. Da, eram în mindset-ul ăla. Păi cu atât era mai ofertantă cu cât creșteai zona de risc și Da. te duceai la modul ăla, știi? Eu cred că de-aia voiai, că în primul rând era senzațională chestia, ar fi rupt, că era la început canalul. Și pentru mine eram ca un dependent de droguri, numai drogul era adrenalină, știi? Și Aha. vrei tot mai Da. mare doză. Doamne, dăm, hai să vedem, unde, ce să facem, mai? Păi Hai și- să facem, e ok să facem, nu știu, hai să facem, știi? Bă, ce? Dar asta cu adrenalina o ai în continuare, adică e o chestie care nu dispare. Da, nu, cumva, îți dai seama că înainte să te apuci, te sperie, știi? Da, Adică da. ce o ai, știi? Știi, ca și, bă, n-am chef să beau. Dacă încep să beau o bere după aia, parcă te mai beau, știi? Ești genul de om care preferă să fie provocat. E foarte adictiv, adică pot să stau zile întregi, adică au fost 6 luni am băut alcool, știi, nu mănânc, nu Da. știu ce prostii, dar în momentul în care, de exemplu, dacă mă duc în club și îmi iau un drink, după aia parcă tot îmi ține nevoia să consum, știi? Ok, da. Îs ușor adictiv chestia asta. Acolo cred că e dopamină. Despre Foarte. aia e vorba. Mhm. Că anticipezi cumva și cauți și tot vrei să nu greșești. Da. Dar știu că ăla e. Așa e. Da. The Molecule of More este acum o carte, trebuie să citești, știi? Că dopamină, molecula de mai mult, Da. Și bănuiesc că te da cărții că fie să ne facă fericiți, fie să ne distrugă. Cel mai probabil să ne distrugă. Dar n-ai citit cartea? Nu, mi-a recomandat ceva de vreo Cum e să faci chestia asta? Să știi titlul, să știi tematica și să tragi tu concluzii, știi? Să M-am faci, uitat la un că podcast. aia, ce ziceai tu că inventai la M-am uitat la rezumat. un podcast de vreo oră despre cartea respectivă, știi, cu autorul, dar nu sunt în măsură să vorbesc despre. Deci tu ai citit-o, practic ai ascultat-o. Păi nu, dar știi cum e faza? Cum ai citit eu cărți în ziua de astăzi? Văd pe YouTube pe un nene care vorbește 3 minute despre ceva, mă ascult, e tare. Pe am la 15 minute că e tare și pe am la un podcast de oră. Zic, bă, ce-mi place tipul ăsta, că cumpăr cartea aia de la el. Că așa m-am îndrăgostit de personaj, dar gen, bă, stai așa, bă, citește cartea aia. Bă, nu o citesc. Dar e tare, bă, mi se rupe, știi? Dar așa prin YouTube, când mi varză spamul de atenție, când ne trece ceva repede, numai în modul ăsta pot, în cazul meu, să mă apuc de o carte. Dar Bă, e exact da. chestia aia de prezentare, mă, cum sunt trailerele la filme, știi? Da. Te uiți, dacă te-o prinzi trailerul, că na, e chestia aia scurtă și pentru carte și pentru filme. Dacă nu te prind o carte, dacă nu te prinde în primele 5 pagini sau 10, la fel și filmul, dacă nu te prinde în alea 2 minute de trailer, n-are rost, știi? Da, cumva mă disperă trailerele din ziua de astăzi la filme pentru că oferă prea mult, știi? Adică îți oferă Îți dă tot tot, și zici, da. ia ce tare să fie filmul și pe aia zici, hai, numai atâta mea, că mai oferă Da, tot, știi? e posibil să greșești cu Și trailerul. se vinde din start, știi? Da. Tot dopamină. Da. Că e promisiune. Exact cum se întâmplă la noi, știi? Că noi facem podcastul și noi punem teaser la început, știi? Bă, și teaserul e cea mai bună chestie care se Bă, întâmplă. puneți, de aici numai în jos. Da, Dacă vreți să vă uitați, dar lumea nu știe, știi? Și vede teaserul, mamă ce tare, hai! Și vreau să mai zic o fază la... Teaserul 3-4 secunde, știi? Și lumea zice, bă, dacă e tot așa, intru. Și intră și după aia am văzut că media de oameni care se uită sunt 4 minute. Vreau să zic că la Și ce, dar ce așteptări aveai? A? Și ce așteptări aveai? Bă, voi trebuie să vă gândiți ca hook point-ul la început. Bă, la început să dăm ceva tare. La început să nu fie tatonare, știi? Noi am început, am construit, voi nu trebuie să construiți. Da. Dați din prima tare.
Știi? Păi de-aia bagi cârligul ăla la început. Știi? Adică după aia se începe povestea, știi, direct. Că, de exemplu, cum a fost. A început Sasha protocolar, a făcut mișto după aia despre aia noastră, dar pentru oameni, numai după 10 minute am oferit ceva, știi? Da, eu sunt foarte critic. Da, foarte bine. Ce vreau să zic iar despre podcastul vostru, că podcastul vostru are imagine prea bună. Adică îți pare genul de imagine care zic, e reclamă? Da, mai departe, skip. Asta e că nu e reclamă, e chiar un conținut video, știi? Trebuie să schimbăm cameramanul? E prea bună, nu, dar mai aveam atât cu Andrei. Și cum ne lepădăm de el. Da. Era, azi! făcea, nu mai știu care făcea... Zi numai! Andrei, știi, s-a ocupat de Instagramul lui cineva și avea o grămadă de scris pe acolo, că era prea fain. Bă, zici că e ad, știi? Zici să dai skip, ad. Trebuie să pară natural, știi, ceva, nu-i prea... Aici e o discuție. E problema la cameraman. Și eu ziceam că trebuie să fie contentul în primul rând. Nu mi se pare că problema să ai imagine bună. Ideea e să ridici contentul la nivelul imaginii și al sunetului. Păi da, știi, gen când te dau un podcast să vezi, no, bun, în ce minusul ăsta? Aici, și unde câștigă omul ceva, știi? Dar tu ai chestia asta, adică tu și Cristi ați avut tot timpul filozofie și după aia toată echipa ați avut filozofia asta de a fi cât mai autentic și cât mai puțin cosmetizat, numai prin ceea ce ziceți, ci și imagine și tot ce înseamnă tehnic, să știi cum poți să verifici? De exemplu, dacă eu îți vă trimit vouă o chestie pe WhatsApp, am înțeles că ți-o trimis Dragoș ceva video de la ceva party, nu? Da. O chestie necosmetizată, știi? Adică am ce țară ești acolo, știi? No, exact cum îți trimite ție, trebuie să trimiți chestia asta la cineva. Nimă ce am făcut aici, că am vorbit cu Bravo și cu Dragoș, știi? Să fie chestia asta, știi? Da. Dacă era acolo... Acum în timp real? Cum? Acum în timp real? Nu în timp real, zic, așa să fie perceput podcastul ăsta, ca și cum ți-a trimis Dragoș chestia aia. Ai fost cu Dragoș acolo, omul trebuie să simtă că e aici cu noi, știi? Da, cât mai true, să zicem. Păi, da. Să fie discuții, direct, știi? Da. Dar e true. Da, dar acest teaser, să zicem așa, să fie... Păi o să fie ăla, lasă că așa o să fie. Bun, dar putem să mai povestim și alte chestii, nu despre cum să facem asta. Da. Oricum asta oricum o să se taie, că asta e mai mult o lecție pentru noi. Da, că după aia învață și alții Mircea să facă. nu-i de azi pe internet. Noi învață și alții și ne ia pita până la urmă. Da, bravo. Mai ales că nu mai există podcasturi generaliste pe lumea asta, numai al nostru. Bine, mai sunt două numai. Bă, dar aici mergem cu amintiri și noi chiar povestim amintiri. Amintiri, bă, nu ieșim din temă, zi. Da, mă. Amintiri. Zi, mă, de ăsta. Ziceam de 1 aprilie și voiam să vă zic o chestie pe care m-am amintit-o zilele trecute, care a fost așa. Ce? O râs de tine, cum ai zis? Ia spune. Nu? Da. Da, mă, dar le-am zis la oameni. Bun, ideea să vorbească cât mai puțin invitat. Asta e scurt, o zic și zi tu după aia. Dar cu 1 aprilie deja s-o povestit, numai că mi-a rămas mie aia în cap când am zis. Da, mă, mi-a fost plăcerea, te rog frumos. Tu să te simți bine. Grup de suport suntem. Eu m-am dus să mă aminte de o chestie că, nu știu dacă ați fost pe la țară, dar se obișnuiește să vaccinezi animalul pe care îl ții, nu știu, vaca de exemplu, trebuie să o vaccinezi o dată de 2 ori pe an, știi? În funcție de nu știu ce probleme. Te ascult, mă gândeam să-i aduc și invitatului ceaiul. Nu, că l-am consumat, e ok. Te-ai consumat? Invitatul Mircea, mă. A fost invitat la început, acum deja e nostru. Deja sunt vechi. Și știu că a făcut cineva o farsă de 1 aprilie, ca și, da, copii în sat, telefoane fixe, roată, sunat, și o sunat efectiv o grămadă de oameni din sat. Și noi aveam locuitori pe atunci vreo 1000. Cam așa era statistica. Și o sunat aproape jumătate de sat. Și eu trimis cu vaca la vaccin, știi? De 1 aprilie. Zice, da, nu, trebuie să mergeți cu vaca la vaccin. O zic că medicul nu are timp să sune pe toată lumea și m-a rugat pe mine. Bă, și-o trimis, bă, și ne-am trezit la un moment dat că nu era zi de vaccin, că noi știam dățile cumva când se vaccinează vaca. Și ne-am trezit cum toată lumea era cu vaca. Și da, se vaccinează și mai veneau și alții după ei, știi? Și așa au ieșit tot satul la vaccin cu vaca. Dacă era pe vremea aia YouTube, face un vlog bun dacă știi. Da! Păi era... No, de ce nu faceți din astea acum? Când m-am gândit la asta... De ce ați făcut atunci și faceți acum? Faceți acum de astea tare. Când a fost... Farse? Păi nu, Băi, aș mai face, că pe mine mă recunoaște ca pe tine și de aia te-ai și lăsat de farse, că te recunoștea lumea. Da, așa e o chestie, adică îmi plac foarte cu siguranță, știi, dar nu. Măcar știe lumea, nu, e greu, știi, te plimbi o dată și pentru ceva. Și asta deja de prin 2015, cred că. Am făcut acum, la începutul anului, prin ianuarie, februarie, foarte la telefon. Sunam la niște numere de telefon. Erau niște oameni care lăsau mașina și își puneau numărul de telefon. Și sunam și le dădeam, nu, și m-am simțit foarte bine, știi?
Dar... Când Ai mai face, ne-am adus. ai mai face dacă nu te recunoaște lumea? Da, cu siguranță. Și dacă n-ar fi filmat, măcar pentru mine să mă simt de bine. Păi poți să faci în alte zone. Da, genul Misa. Da? Da, Misa e gol. Un declan, mă? Da, un declan e ok. Nu-l recunoaște. Nu! Se gândesc, nu poate să fie el. Da, ăsta clar e social. Prea mare lucru să fie el. Deci colegul ăia care a fost anul trecut la stand-up de venit cu găleata la noi cu frapiera. Da. Tu știi pe aia? Bă, săraci. Săraci. Da, dat 1 milion. Deci zici că nu făceai chestia înainte să farsezi oamenii, că eu făceam asta în liceu, sunam la telefon. Aia făceam și eu. Luam din carte de telefon, era încă carte de telefon fix evident. Și când mai aveam ore la care scriveam. Ce le ziceai? Bă, deci am făcut unele care mi se par tari și acum, la vârsta aia, la clasa a 9. Am sunat odată la Asociația Apicultorilor. Ok. Ia. Bă, ăia doi cu care eram să pișau pe ei, nu mai puteau, deci au făcut criză și mă făcea cumva și pe mine să râd. Dar ideea e că le-aș întreba pe el cum faci să nu râzi. Da. Tu ești în personaj, trăiești chestia aia. Până la urmă e și o chestie de actorie, știi? Da. Nu performezi. Da. Ești ăla. Aia e chestia. Da. După aia când am mai făcut voxuri cu oameni care erau super dubioși și amuzanți, eu nu consider, eu le iau foarte în serios pe omul ăla. Da. Mi se pare că aia e cheia. Să nu râzi, ca să nu râzi. Mai poți să mai faci, să-ți mai maschezi, să te faci ca tu știi, nu e câștigătoare. Bun, și am sunat la Asociația Apicultorilor, de exemplu. Și am zis că bună ziua, domnule, sunt apicultor, domnule, că vreau să zic un caz, ce s-a întâmplat, domnule, aici la mine în comună. Eu sunt din comuna, nu știu ce comuna este eu acolo. Și arătă mă întrebat, domnule, dar ce vrei de fapt? Domnule, vreau să fac de râs pe un om, domnule, un dușman al albinuțelor, domnule. Și ziceam că dacă noi apicultori între noi nu ne ajutăm, că apicultura din ramurile din creșterea, cât de pe vremea dacilor și bă. Și cred că am vorbit vreo 3 sferturi de oră cu ăla. Omul, că era un om în vârstă, secretarul Asociației Apicultorilor. Avea timp. Avea și timp și omul era blajin, așa, și simțit, nu voia să închidă, știi? Dom'le, dar ce nu mergeți la poliție? Câți mână, dom'le, e poliția așa de poți. Și am zis că, de fapt, ce-a făcut ăla? Mi-am mețit albinuțele cu fum și s-a căcat pe stupi. Bă, la un moment dat a început ăla să râdă. Că zicea, dom'le, dar ce nu mergeți la poliție? Că probabil vă trebuie probe. Păi probe, dom'le, am luat probă într-un borcan de acolo, de pe stup și am fost. Mă, și făceam mă simțeam super bine. Și mai târziu aș făcut. Bă, cum e că știu povestea asta, mă, că o știu de pe drum de la... ți-am povestit când am fost la Bușteni, așa? Da. Man. Am râs de m-a căcat pe stup și făceam și de-alea mai de căcat. Eram la ceva chef. Asta a fost despre căcat, nu mai vreau să zic. Da. Mai de căcat. Mai de căcat. Ok. Făceam. Eram cu unii la ceva chef și ne întrebam, bă, ceva putem să facem la colegi, la din alea? Bă, hai să sunăm la colegi de mine. Sunasem, eram la liceu deja acum și sunam la foștii colegi de clasă, noaptea, ca să vă gândiți, la foștii colegi de clasă, ai unora de acolo, de la chef, răspundea mama unuia, răspundea, ziceam că a murit fosta dirigintă și că să strângă bani să facă comandă de coroană și să ia femei. Deci erau și de-astea rele, nenorocite, ziceam. Nenorocite, nu știu și de asta. Și îți dai seama că nu exista conceptul de filmat atunci, nu aveai tehnică, era o barieră mare tehnică, dar mai făceam farse, ne bucuram de reacția oamenilor pur și simplu, fără să filmăm. Deci am făcut proto-prank-uri, să zicem așa, în gară, mă. În gară, acum eram în primul an de facultate și îl conduceam pe un prieten care mergea la examen. Da. Eram eu, un alt prieten cu gagica lui, ăsta și încă vreo câțiva. Și am pretins că gagica prietenului meu, ea mea de fapt, și că m-am enervat și că plec la București. Așa era chestia, că pleca trenul de București. Și că m-am enervat pe ea, că nu mai știu ce nu făcuse. Cam așa era chestia. Vedeam pe oameni cum să uită, trăgeau cu urechea, să tot uitau la noi, le venea să creadă, știi? Și am zis cu el de acum înainte, nu mai ești gagica mea, ești gagica lui din momentul ăsta. Și ziceam iubitului ei, practic. Da. Și puneam să se sărute, oamenii erau, ia să văd, vă obișnuiți unul cu altul, ia. Și ziceam, bă, Claudiu, tu mai ai ceva
Nu, eu mai am ceva datorie la tine. Și ăsta zice, nu, mă, gata, mi-a dat fata, că și ăla intra în rol. Mi-a dat fata, acum nu mai. E ok, suntem închiși. Bă, nu suntem chiar închiși. Fata valorează mai mult, mai trebuie să mai dai 300 de căcaturi de astea. Da. Și era o plăcere să vezi pe oameni cumva că nu era... Mergeai pe reacția lor, aia căutai. Da. Să vezi pe oameni. Nu, îi farsai pe toți, nu era unul victima farsei. Da. Uite cum am să făcut poftă, parcă aș mai face. Hai mă să mai facem. Hai. Acum nu, da, săptămâna viitoare când să scot restricțiile. Și de-aia eram curios la tine dacă făceai chestia asta în copilărie, pentru că, da, după aia ai făcut o grămadă de parte. Nu prea, numai după ce am venit la Cluj, mi-am permis cumva psihic să fac așa ceva. Bă, și bune. De la Remiga Iar te-ai pornit cumva? Ți-a fost sau... Cred că am avut multe, au fost mulți înainte care au apărut chestia asta, pur și simplu se filmau pe stradă. Da. Vorbeau cu oameni, se prosteau, au fost și vitale, au fost multe, au fost nebunie, au fost un trend cu fapte. Da. Se putea filma și aveam de să le încarci, nu de bătaie, știi? Aia, că nu m-a devenit, nu mai fost tehnica o barieră, cum ziceam. Exact. No, și cumva a fost bine că nu a rămas în chestia aia să fac chestii cumva generaliste. Nișate. Cumva am mers pe România, știi? Pe chestii românești, ce fac românii, ce nu știu ce. Da. Pe despre poliție, despre jandarmi, despre, știi, și ne-am jucat pe aia, ne-am mers, how to get a girl's number, știi, sau, nu știu, do you even lift, știi, aveau de la clasici, le-au făcut un american, după aia făceau top, știi, că românii erau mult mai tari când făceai ceva pentru români, știi, să clar. Român, știi. Cum era aia a ta veche de sunai la interfon și ziceai că... Să te deschide pe bloc. să se arunce de pe bloc. Da. Mi-a luat. A fost luat o fată în club și mi-a explicat că cea mai tare de la tine e aia, când ai stat interfonul să te arunci. Da, dar n-am fost eu, nu că ai fost tu. Nu știu dacă eu n-am băut, nu m-am drogat, n-am fost eu, nu că tu ai fost. Tu vrei să spune, îmi pare că nu că n-ai fost tu, și aia ce frustrat eram eu că zicea mie aia că am fost eu, tu, am fost eu. Stai mă, n-ai avut o farsă de genul ăsta? Am avut o farsă la interfon, bună ziua, la furat suntem. Poftim la furat, trebuie să deschizi și m-a deschis. Da, mă! Și asta era de fapt un reportaj, asta cu parcă așa țin minte. Și eu făcut unul ceva clip că vreau să mă arunc și eu deschis, într-adevăr, și multă lume zicea că zi eu. Da, mă, dar eu și acum îmi amintesc clar, vizual era în geacă din piele, știi că Da. se obișnuiește la domnul. Da? Și era în geacă de piele, la fel de așa, brunet, Da, sconduți. N-a părea fața lui ăla, știi? N-a părea fața, că era din spate filmat, știi? Dar, într-adevăr, eu am crezut la început că tu ești, știi? Nici nu m-am uitat cine. Eu le-am asociat astea două chestii, acum, da. Și vezi? Hai de pula mea. Și știi că că de aia și se distorsionează amintirile, pentru că tu îți repovestești ție și de aia să... Da, și mai dacă place să înflorești, să minți, să exagerezi tot timpul, știi? Adică, de exemplu, am niște povești cu Cristi, tot timpul în grupuri de prieteni, mai dau câte ceva, și zice Cristian, de ce nu le poți lăsa așa? Bă, lasă-mă să mai pun ceva acolo. Și la mine știu că era ceva dumă prin oraș, circula că la noua, la discotecă, cum să deschim, și era o costat sonorizarea 8.000 de euro a ajuns la mine, știi? Și mai am tot timpul că o fi pornit de la un modest 20.000 de euro și tot timpul când dai mai departe zici ori aceeași sumă dacă ești un om normal, da. Ori mai adaugi ceva. Nu, dacă trecut prin 20 de grupuri de oameni, fiecare a pus, băi, știi cât e aia de la noua? Cât? 50.000 de euro. Hai de pui mei, și pe mea și pe la tati, știi cât e la noua IMT? Cât? 80.000 de euro și tot fiecare pune câte un pic și crește valoarea. Da. Mi-amintesc de la ultimul tăiat al porcului la bunici. Care a fost în ce an? 90, că după aia nu mai ținut porc. Așa. Cu 31 de ani, ok. Am ținut să specific. Man, avea un vecin, Nea Tureschi, care ăla era meseriașul la băgat cuțitul. La jugulară. Da. Și țin minte că eram copil, 6 ani, cât aveam, 7 ani maxim, că am observat chestia asta, cum ei stăteau la pomana porcului, se îmbătau, beau țuică fiartă. Și pe măsură ce mai venea câte un vecin, că se tot perinda pe acolo, povestea devenea tot mai gogonată. Băi omule, m-a aruncat porcul ăla, m-a dat jos de pe el, cum s-a spătut, după aia mi-a spus. Bă, 2 metri m-a aruncat, după aia către seară era 3 metri, 5 metri, așa ceva n-am pățit în viața mea. 10 metri m-a aruncat, mă, porcul ăla. Bă, m-am trezit în centru. Dar așa avem noi un băiat de clean care tot timpul le minte și tăi mai știi că le minte, știi? Și la un moment mă trăiesc cu un prieten, nu, ai fost cu ăsta la masă la nuntă, da. Și cum a fost?
Am plecat la 50.000 de euro, știi? Adică tot timpul ea de tot duce, că am eu comandă de 50.000 de euro, știi? Și pe alea se tot duce. Am plecat la 50.000 de euro, am mers acasă, știi? Bă, și acum să zic eu o chestie, că ai zis de tăiatul porcului, o să zic o chestie care efectiv sună a fi usată, dar nu e, am trăit-o pe propriu. La nuntă la fratele meu ăla mai mare, la Igor, la nunta lui, așa. Cât sunteți? 3. Ok. Mulți înainte. Nicio șansă. Ok. Vezi că eu sunt ultimul și deja sunt bătrân. Și am tăiat porcul când eram eu copil, foarte copil. Un porc de jumătate de tonă mânca farfuria voastră. Deci a fost crescut vreo 2 ani și... Jumătate de tonă înseamnă 500 kg. Da, și a trebuit să spargem în pula mea o column care... Nu era călcat cu elefant, vorba aceea. Vezi că nu crește nasul sau de ce? O făcut semnul ăla subtil, știi? Nu, de obicei mă scumbesc că dacă am oprit poate de aia. Bă, deci o trebuie să stricăm intrarea ca să 500 de kg în mutație genetică, Da. de 200 Da. kg mai auzit. Era un porc de ăsta, alb cu negru, era pătat. Așa. Jur, și nu vă mint, am avut cred că în jur de 10-13 oameni ca să-l poată scoate și să-l taie. Să-l înjunghe și să-l țină. Vorba, dar... Bă, jumătate de tonă, jur. Bă, s-a făcut nunta în sat, man, eu nu mint. Dar eu am părinți care sunt viață în pula mea. S-au făcut două nu Acum au sublima. Sună, vezi că eu văd. Nu, au făcut ce mare toată porc mâncarea de la nuntă a fost făcută aproape din porcul ăla, știi? Cel mai mare Și o ținut și pentru botezul copilului după aia ce-o pus. Bine, îți dai seama că după aia un an mai târziu tot a mâncat din el. Da? Bă, jur, a fost un porc imens. Mergi, și cât avea grosime tabla de slănină? Cât era de mare? Nu știu, dar nu făcea slănină. Deci cât costă cel mare porc din lume? Cum ai că nu făcea slănină? Are 900 kg cel mare porc. Nu, Bă, vezi? ești nebun? Se poate, mă. Înseamnă că era fraierul, porcul ăsta. Bă, l-am și tăiat de tânăr. Dacă mai țineam un an, eu cred că ajungeam... N-avea trompă. Îl făceam calmă. Da, n-am auzit, dar ce știu eu despre porci, până la urmă? Bă, adevărul e că nici n-ai știut. Cum adică nu faceți slănină? Nu consumați slănină? Ba da, facem, dar la noi slănina nu se face la modul de a mânca slănină așa cum se obișnuiește în România cu ceapă roșie și frumos, știi? Adică slănina să fie un aperitiv sau, știi? Dar ce faci? Faci un tură? Să faci o slănină foarte groasă de care n-ai chef să o mânci. Nu e prea bună. Mie nu-mi plăcea. Eu am început să-mi placă slănina de când am venit în România. Că e asta tablă și subțire și Așa. sunt unii care o fac fain cu la jumate cărniță, știi? Un fel de bacon. Ok. Dar la noi e foarte groasă, mă, deci e slănina toată luată. Cât e mai gras porcul, evident, e mai groasă. Nu, aia. dar nu. La noi aia se La păstrează. metru grosime la 500 kg, știi? Ținem un simpozion pe Da. tema slăninii, Da. grăsimii slăninii. Mai povestește nimic dacă tot te-am adus aici, dacă... La voi cum Cât făcea avem, slănină? așa, ca timp? Ieri. O oră și 3. Numai! Acum intrăm în pâine. Stați aproape, acum... Bun! Te grăbește să fii undeva? Nu, la 8 să închide, numai să închide la Aici se închide la 6, că Da, atâta. ok. Oh, ce mai avem încă o oră și 10. Nu, stăm cu asta. Așa este. E așa. El cu gândurile. Da. Ziceți copii că eu deschis. Despre ce să zic? Bă, uite, asta cu Ăsta în ea. amintiri legate dintr-un bar. Într-un bar. Da. Bă, am fost pe 2021, mă cheamă unul la un podcast într-un bar, în Studio 26. Bă, și ne pune și povestim, și povestim, și povestim și a fost... Dar mai mult ei. Nu, că toți, dar nu, așa. Da, am înțeles. Chiar m-am trimis așa. Bă, amintit dintr-un bar, chiar mi-am scris o fază. Eram prin 2012, eram cu Cristi, asociatul meu Cristi Lișoan și mai era un alt prieten, tot Cristi se chema, era de prin sud și el era așa mai pe combinații, mai așa. Și ce am făcut? Am mers era pe rollerul Genis-ul ăla vechi, era un Genis vechi, era plictiseală, nu aveam acțiune și am mers acolo, trebuie strici la un ceai și zic eu, bă, ține să zicem că n-avem bani. Gata! Dar orice ar fi, nu zicem că n-avem bani. Bine? Bine. Am luat 3 ceaiuri acolo, i-am băut ceaiul. Ea mai să ceva. Nu, vă fac nota? Hai să știți care fac nota că nu avem bani. Da, înțeles, știi, pleacă. Era 2012, că nu mă știam gata. Bine, iar așa, nu, vă fac nota? Nu, cred că dați fapt că n-avem bani.
haideți că vă aduc notă, ce notă ne pun. Noi vă mulțumesc mult, dar faza e că nu avem bani să vă achităm asta. Dar dacă era greu, că te scurgeai, știi? Bă, dar taci, mă termină cu alea, știi? Numai ce din astea, că după aia vă pun să spălați vase. Perfect, haideți că spălăm vase. Sau chem pe poliția. Chemați poliția că nu avem bani, nu ce facem, știi? La un moment dat vine un domn acolo, în locul femeii. Înțelegi că sunt ceva probleme aici? Da, probleme că gen n-avem bani să vă achităm. Păi nu știu, mergeți, ne face rost de bani. Nu puteți să-mi cereți să dau la careva în cap, Doamne iartă, dar n-am bani, nu, puneți-mă. Păi că o să se rezolve urât. Păi acum rezolvăm, puneți-mi, spălăm vase, ne bateți, nu-i problema să știm. Hai să te stoarce pe acolo, să schimbă lumea. După încă vreo jumătate de oră vine femeia. Nota a fost achitată, puteți pleca, știi? Și pe aia era, cred că era vreo 5 play toată nota, știi? Și bam, am scos 50 de lei și am pus și am plecat. Dar faptul că a fost greu să stai acolo, să par sărac, în tot timpul ăla, fără să zici, dar faptul că de fapt mă prostesc, că de fapt am să-ți dau bani, nu te mai necăji, știi? Dar voi cât de departe erați dispus să o duceți? Până la final, vedem ce se întâmplă. Sau nu știați ce? Și spălam de vase, inclusiv. Ce se întâmplă? Spălăm vase, cheamă poliția, ne iartă de notă, vedem ce se întâmplă, știi? Bă, asumatul ăsta, mă. Adică, da, de-aia vreau să știu, adică, bă, să vină poliția sau ziceați, nu, domnule, am glumit dacă era să vină poliția. Păi nu, vine poliția, știi ce bun, ce faceți? Păi, am făcut o farsă că n-avem bani, dar dăm banii, nu, bun. Maxim vă dă de o amendă pentru alertat. Nu, atât tot, știi? Adică noi deci erați dispus să vă duceți. Da, vreau să vedem unde se duce toată treaba asta, care e situația. N-ai bani și ce, știi că de acolo început vedea. Hai să vedem, și știam că e greu. Știi că, ioi, și că era Cristian, stai aici, după aia nu. Bă, asta e fain la asumatul, știi? Să asumi când faci o chestie. Da, da. Și na, acolo mergeai tu până la capăt. Ce întâmplă, întâmplă. Da, cumva eu mă duceam foarte non-agresiv, mă duceam pe stat de prost, adică gen, nu știu, am zis la mea la jandarm că te duci să iei un pachet de țigări, știi? Da. Poftim? Un pachet de țigări. Dar aveți scris acolo. Unde este? Știi? Deci eu, atât de lumea începe, zice, asta e că să-i nebun, să-i prost. Asta e că e prost. Nu-l jigni că e prost. Dar era și o plasă cumva de siguranță. Da. Păi ca să nu fie bătut. Știi? Da. Adică nu dai în anul prost. Și eu am fața aia de prost, cumva mă ajută, știi? Gen, nu dai în mine, știi, așa. E și simpatic, e și naiv. Și îți non-threatening deloc, știi? Adică nu deloc să pune, adică Dragoș ar fi un pic greu, gen, deci să beau un pachet de țigări. Bă, știi, adică ești un pic făcut. Da. Ești un pic făcut. Da, uite dar bicepsul poți ăla. să dai, poți să o joci că ești prost. Da, poți să o joci. Dar omul Ești un pic făcut, nu ca și cum aș fi mare. No. Bă, ești genul cu care, bă, ăsta un pic se poate enerva, știi? Uite, între tine și Mircea, cineva mai degrabă ar da în tine. Da. Dacă ai venit Da, să zici, da, du-te și da, ia-o. da, da, ar cred fi că la da. modul ce ai zis, mă? Așa, Mircea da, nu-i genul de om, pentru că știi? nici nu e suficient de mare să fiu intimidant. Da. Dar și mi-o cer. Da. Da. Mircea și-o cerea, dar e omul care Era, nu poate să... Dacă mergem amândoi cu față de prost, și mă poate închipui pe mine periculos. Nu prea poate. Pe Dragoș, parcă pot închipui să se transforme în agresiv. Mă, bun. Știi? Da, poate. Da, mă, de asta o și pierit chestia asta cu farțele, știi? Că ai devenit foarte ușor, deja toată lumea era la mod, tu faci Caterinca. Și aia ziceam, nimeni mai poate face acum farse în România, cel puțin la nivelul ăla, pentru că au fost niște faze exagerate, outrageous, pentru că acum fiecare român își știe drepturile. Aceea era o perioadă romantică a internetului, știi? Poți stai ce Dar vroia, câțiva ani în urmă, dar uite că s-a schimbat mult, da. Ce e frumos? acum toți mai jignit, pe femei nu poți să zici ceva, ăla dacă eu nu Da, are toți gras, intră în politicile corect, intră cu alea, cu rasism. Am văzut că se mai fac, dar multe în par regizate. Da, mă Și pe afară. Da, la mea, dar vedeam în față de la mea coșerit ceva fată că cerut pe stradă numărul ce nesimțit și din alea, știi? Dar intră la nivelul ăla de regizate, că să alea, mă, cu studiu social, știi? Sau Experimente sociale. Experimente sociale, mă, că mergi acolo și cazi pe jos, deja ai făcut ăla de mi se face scârbă când mai văd la cineva, știi? Da. Bă, deja ai făcut, ai văzut cum reacționează oamenii. Nu, mă, dar facem și în România. Chiar dacă s-a făcut de 13 ori, mai facem o dată, nu știi că... Nu, că se copiază foarte mult din afară, știi? Și Păi numai din afară. Da, și faptul că se copiază din America și noi suntem apropiați de America, dar nu așa de mult cum cred mulți, știi? Da. Adică multe chestii le văd aplicate direct. Acum am văzut la Shelly recent o fază în care și-a pus el, am făcut un TikTok, avea o mască și-a pus cardul aici și pe aia mergea la magazin și ca să plătească au făcut faza asta, știi? Aha. Care e faza în America. Am văzut-o scris chestia asta. Am citit-o, adică, știi, n-am văzut-o pus așa, zicea, na. Și da, în general vlogurile copiilor din România sunt multe
facem reinterpretări a celor din afară, știi? Bă, dar... Dar e o capcană. E o capcană pentru că tu după aia te apuci, faci ăla, după aia ți-e greu să te apuci să faci ceva al tău, știi? Ca unul care, cum zice Cristi, face piese de cover, când piese de cover, acum fă tu piesa ta. Asta sună penal, e greu să încerci să faci de vreme, nici nu-ți vine, adică cât timp îți ăia în față, știi? Da. Și fac în masă, nu-ți vine să faci ceva peste, adică ești la modul, bă, ăsta, da, pot să fac ceva din nou, dar pe aceeași zonă, știi? Mă duc, e mai simplu și zici, bă, ăla au făcut maxim din ce se poate. Eu nu pot să mă duc. Păi cred că în primul rând nu trebuie să te compari, știi, general au făcut maxim. Bă, eu pot să fac ceva ce îmi place mie și într-adevăr un alt punct, știi? Acolo e problema. Acolo e o chestie. O fac asta pentru că e calea ușoară, e clar. Da. Pentru că nu sunt suficient de creativi oamenii respectivi. Păi nu trebuie să treacă prin disconfort, cred că toată lumea poate să fie creativ, asta e părerea mea. Numai niște chestiuni la mână, să fii dispus să stai în disconfortul ăla, nu veni nimic, să stai acolo cu caietul în față sau cu cum vrei să stai o perioadă de timp, știi? După aia să fii dispus să riști, să fii penibil de câteva ori. Da. Și după aia încă o chestie care mi se pare fascinantă, tot timpul să te gândești ce se gândește omul ăla, nu ce mă gândesc eu, știi? Da, empatie până la urmă. Da, eu de exemplu mergeam pe jos spre birou și la un moment dat încercam să mă gândesc ce gândește. Am trecut pe lângă o casă, era un muncitor care dădea acolo la sala Horgan, și bă, oare ce gândește la acum să gândește gen, bă, sper să nu mă dăți hainele că acum mi-o spălat nevasta, sau gen să gândește, eu la unul mâncăm și mâncare bună, sau eu mai trece una bună să o fluier, sau ce e mintea lui, știi? La început e greu, dacă tot timpul te vorbesc să ești la ei, știi? Da. Ca la podcast, nu, omul de ce se uită aici? Omul e curios de aia sau nu e curios? Știi? Tot timpul să te chinui să-l înțelegi pe om, știi? Ce vrea omul? Omul tot timpul e prioritar, mai ales când faci conținut. Corect. Și creativitatea, deși multă lume nu crede chestia asta, crede că e o sclipire, e o treabă exersată până la urmă, ți antrenezi, mi se pare că mușchiul ăsta. Clar trebuie să ai niște calități, probabil ai niște calități, dar munca poate să compenseze exercițiul ăsta te face. Păi nu, e ca și când ai un brand și după aia brandul ăla te iuzi cu el. Ce dumă se poate face aici? Sau ceva, știi? Mi se pare că odată ce ai exercițiul ăsta și o faci des, e cumva, știi, un balon, îl umfli prima dată. Da. După aia când l-ai desumflat, el rămâne un pic mai mare. Da. Știi? Nu o să se mai comprime ca la început. Da. Așa e și cu mintea ta, ducând-o în direcții creative și tot exersând. Îți pași. Și după aia să pui, știi? Adică ai gândit la o idee, o pui pe net, vezi reacție. Și când vezi reacție, dacă nu zice du-te dracului, să înțelegi, bun, nu mai e că e hater. Ce l-a disperat? L-a disperat că e copiată, l-a disperat că m-am lăudat că-s prea arogant. Trebuie să înțelegi care e fata din spate la du-te dracului, știi? Da. Adică nu numai nu mers clipul. De ce nu mers? Că e proastă lumea. Să ai ambele variante, adică să te gândești și în zona pozitivă, de ce o mers și de ce nu o mers. Exact. E clar. Și cum ziceam de chestia aia cu farsele, știi că la mine le place să fie mai deștept decât ceilalți, știi? Da. Da, ce prost e ăla, știi? L-ai prostit pe fraier, știi? Mai vrea să simtă că e deștept, știi? Vrea să înțeleagă. Oamenii vor conținut de calitate, știi? Adică vor clipuri în care dacă îl hrănește, îți deștept cum am prins. Da. Dacă nu îi se oferă câteodată, știi? Da. Pentru că oamenii nici nu știu ce înseamnă de fapt calitate. Știi? Da, e o chestie subiectivă. Uite, eu mă întorc în spate și mă duc la Navitistul Bălățean. Conținut de YouTube care a fost în vremea aia efectiv care nu a ajuns încă la mine, dar Navitistul Bălățean, ok. Era un tip de la o televiziune locală, cred că din Timișoara sau Timișoara, da. Banat, dar era un gen de umor experimental către Silviu German, pe acolo. Da. Și ce făcea omul? Se ducea pe tren și cu voice-over, lua imagini și băga voice-over care era foarte amuzant, zic eu, dar nu e comercial. Nu. Și comercial nu înseamnă, nu folosesc cu sens peiorativ, nu ar fi fost experimental. Silviu German, de ce nu-i mai... El mergea pe zona aia de întrebările erau puse for real și după aia editatul era făcut din studio și întrebările erau altele. Da. Ce mă, dar făcea și voxuri? Că eu nu știu să fi făcut voxuri. Eu știam că mergea prin sat și întreba un om sau ceva. Da, uite că mai mergea și prin sat, mai puneam. Și atunci omul edita chiar dacă se filma cu film, știi? Că așa era. Să film. Da, nu mai știu. Edita în studio și întrebările erau din studio. Da, înțeleg. Și le gândea și erau super funny. Deci făcea un fake vox, de fapt. Manipula întrebarea. Deci întreba în zona aia ca răspunsul să fie funny. Din start era gândit ca răspunsul să fie funny. Și după aia întrebarea el nu mă punea așa ca să fie răspunsul. Ce îți place la mașina ta și ce îți place la iubita ta? Și îmi place că trage chestie de care îl bănuiesc câteodată și pe Răzvan Angelescu. Știi că se pot manipula chestiile astea destul de mult. Nu înseamnă... Bă, și am făcut, n-am mai montat până la urmă. E redactor șef la Digi24. Foarte bine. Prahova TV era. Asta de la Navitistul Bănățean.
Bun, acum ziceam Irelevant. despre ăsta cu Vox-urile. Am făcut testul ăsta, din păcate nu mai știu imaginea ca lume și de el l-am pus. M-am dus la Antol și ce am vrut să arăt acolo e cum poți manipula un Vox. Da. Îi întrebam pe oameni, aparent, în ce țară suntem noi. Și aia să făceau Cluj, Transilvania, na. Bun. Și ce făceam de fapt? Puneam întrebarea în felul următor. În România sunt mai multe zone numite popular țări. Țara Bârsei, țara Oașului, țara nu știu ce. Făceam un pic de pauză și ziceam, noi în Cluj, în ce țară suntem? Și faza e că era etică chestia, că la sfârșit dezvăluiam, așa mi-am propus-o. Da. Ok. No. Să arăt că se poate manipula. Deci, da, clar. Deci un rol educativ. Da. Da. Să arăți că se pot face căcaturi de genul ăsta Da. și că oamenii nu sunt neapărat atât de proști. în Dar nu momentul te în care așteptai să dau te viralizeze, adică gen, wow, uite ce experiență. Dar n-am dat-o, n-am făcut-o, n-am Nu, dat-o. dar ideea adică când îl faci, să te gândești, mă, adică eu înțeleg ce ai vrut tu să faci, o chestie Da. educativă, adică dacă ai fi fost susținut de noi ONG care zice, Drago, și nevoie ce am să scoate în evidență chestia asta, da. Dar pentru Nu-i mare șmecherie, știu, dar nu mă așteptam să viralizeze neapărat, doar că mai degrabă am vrut să arăt chestia asta. Știi? Da, Mă gândeam că nu e genul de content care să-l tenteze pe om să dea mai departe. da. Că practic acolo, de-aia, nu? Ăla e mecanismul. Da, Bă, noi și- da. Nu, Și am plecat de la amintiri într-un bar, să-mi bag pula și am ajuns, uite aici. Ai amintiri. Ai zis asta cu ceaiul, că nu avem bani să plătim. Ce, da. Care e practic farsă pentru chelneriță și pentru ceilalți de acolo. Da. Eu atâta ai zis de BCJ, nu? Sau ce ai zis? Da, Genis, nu? Da, biblioteca. Da. Eu am de la bibliotecă că ce a întâmplat? Într-o dimineață, că ăla era deschis non-stop, știi? Și mi-a venit un prieten din Republică și eu zis, bă, înainte de a venit cu autobuzul și au ajuns pe la 6:30-7. Eu zice, bă, avem unde să bem o cafea la ora asta. Și eram BCJ. Și l-am dus la BCJ la o cafea. Bă, și am intrat și a fost epică faza când dormea un cuplu în fața barului, că era barul lung. Și dormeau amândoi, bă, și ăla drăguț, mă. Eu pus mâna sub cap la fată. Și ea dormea așa cum ar fi în pat, știi? Și frumos dormea pe el, că era cu mâna întinsă, amândoi sfăreau, bă, mi s-a părut foarte frumos. Pe de altă parte, altă fază, eram într-o seară, o prietenă de-a mea a câștigat o sticlă de whisky, habar n-am cum, o zis, hai să o bem. M-am dus eu cu ea și cu o prietenă de ei să bem acea sticlă de whisky în timp ce am observat, mai știți pianul din BCJ? Nu cum să nu. Era Nu un știu vas, dacă ei știu, voi știți pe anul BCV. BCV, că biblioteca din Cluj, de la Genis, nu? de la Genis, da. Un bar care se numea bibliotecă. Da. Așa se numea. Da. Adică era așa, dar v-am zis mai devreme când dormeam oamenii pe jos. Dacă deci, mai ai amintiri, înseamnă că nu a fost o seară tocmai de succes. Că mai ai. bă, a fost că m-am dus la somn după aia, dar înainte să mă duc la somn, am observat la pianul ăla era un cuplu. Ăla era un fel de masă, știi? Unde stătea acolo la scaune și beai. Sau... Și îi se lua ostentativ o muie la unul. Opa. Da. Deci era Acolo, un cuplu, public. la pian, public. Am fost a doua oară în șoc, eram cred că anul 2 de facultate. Și a fost a doua oară când am fost șocat despre... Eu îți bat. Dar la ce oră să fi N-are fost? cum. Bă, era trecut de 12. Să nu puteți face asta ca teaser. Bine? Asta nu. Da, nu. Perfect. Dar efectiv, bă, foril, și era pianul și masa noastră. Adică eram prea aproape să nu fi văzut Oamenii erau de sexe corect. diferite? Da. Ok. Era Nu carpet, nu judecăm. Oricum adică nici nu dar știu putea fi mai numele, că n-am spectaculos. întrebat. Cum ar fi fost să fi fost două fete? Sau o capră și un bărbat. Păi, ești nebun? Da. Da, asta mi s-a întâmplat mie în barul și am fost ok. Mă gândeam așa mai din copilărie, cred că cel mai ciudat loc în care am băut, barul Gării. Barul Gării. Barul De aici? Gării. Nu. A, orice bar a Gării. Da, acolo. Da, am mai băut într-un bar al Gării în Pașcani, unde schimbam trenul. Și trebuia să stau câteva ore. O singură dată m-am dus așa cu trenul și am schimbat în Pașcani și am stat multe ore și m-am împrietenit cu ceva bețivi bătrâni pe acolo, care povestea tot felul de căcaturi. Dar ce țin minte mai așa, ce am zis cu barul Gării în Piatra Neamț, acolo
știu că era ceva vodka comando și legenda era gluma. Legenda că dacă bei mai multă de aia începi să vezi avioane, helicoptere, tancuri, de felul. Cum mai erau legende, tot așa când eram în liceu, zicea unul care are ceva văr la o unitate militară de aviație și că ea acolo aveau ceva alcool super tare, de nu știu cât, cu care ștergeau geamurile la avion, la carlingă. Și au zis că furau militarii alcoolul ăla și îl combinau cu compot de diferite și făceau ceea ce se numea avionată. Tu în ce locuri dubioase ai băut? Mai amintești ceva? Cu ce? Cu băuturi? Locuri dubioase în care să bei. Pe Mircea și băutura. Locuri dubioase în care să beau. Faza e că eu mă băt foarte repede, știi, că aveam niște prieteni care au, hai să bem shot din locul ăsta până în locul ăla în toate barurile prin care Turneu, așa. Dar e tare, ar vrea să fiu și acolo, eu mă băt de la al doilea, al treilea shot nu mai înțeles ce vorbesc, știi, că eu oricum am dicția mai rea, știi. Și de asta, din păcate, nu prea de bătaie lungă. Dar bineînțeles că ajungeam și o dimineața, poate în ceva bombe să zic de ce stau aici și beau ca așa. Dar acum câțiva ani buni. Am băut și în gară, știu că acum câțiva ani mi-am propus să mă duc în gară în Cluj să beau. A fost interesantă situația. Ai văzut că vezi oameni acolo. Viața reală, România profundă. Bă, Da. felie de viață, cum îi zice, slice of life. Da. Eu când stăteam pe Mehedinți... Pentru aia trebuie acest podcast-ul, să ajungă și la ei. Să fie un produs comercial, viral. N-au internet. Tu bă, să n-ai, bă. Dacă zice unde bunica așa, e măcar internet. Aveam o bombă pe Mehedinți, în Mănăștur, unde stăteam. Dimineața când plecam spre facultate și să-mi iau troleu, era o bombă de aia pușcată, bă, și în spate era o mini terăsuță, adică o masă la care stăteau 15-20. Cum îi zicea? O să închizi dacă ai plecat ultima. Lasă. Stai, nu știu. Ai. A fost ironic. Nu îi zicea nici cum, mă, că era bombă de aia de cartier, de... Dar trebuie să aibă și aveau Nu. nume pitorești de astea, mărul, la Nu. 4. Nu, era ceva cu sere, să nu știu ce. Am avut în 2009 numai Twitter și începusem eu un proiect să pozez baruri de genul ăsta. I-am zis aproape 100 de bădeci clujene. Și am găsit vreo 20 de astea super obscure prin Mănăștur la cartiere. Minerva. Ai găsit ceva acolo? Că de ăla În vorbesc. spate, undeva la garaje? Da, Da. ăla. Dar nu mai Avea știu nume, cum nu că zicea. avea nume, nu știu. Nu știu, și era unul mai încolo către Mehedinți la Mesteceni. Zicea de la niciun mesteacă de acolo, dacă bine țin minte. Ba da, ăla e. Ăla-i? Da. Nu la Minerva, man. În fine. Da, Mehedințul e foarte mare, mă. Și am început cu Nu zic niște de oraș, colegi de de serviciu de atunci stradă. să facem un soi de turneu de ăsta, dar n-am, a fost o singură ediție. Să mergem să bem câte o bere în câte o bombă de asta. Faza era că era distanțe destul de mari, știi, nu era un centru, erau prin cartier. Zici că fostul Hai, coleg mă, ăla care are televiziune? Da. Vlad, tu ce mai zici? Este ok? Bă, putem să închidem. Că putem. Zic eu. Hai să închidem. Mulțumim Mircea în primul rând. Mircea. Mulțumim Studio 26. Vlad. Mare domn, mulțumim din suflet. Mare Dă-și drag. tu mâna, prieten. Am dat și eu clip. Cum vrei. Fata că tot timpul mi-e frică, nu supăr pe careva, dau așa, dau Bă, acum. și eu. Bă, nu Și m-am de gândit multe să- ori se transformă în căcatul ăsta. Da. Și zice word turkey. Anti-vaxxer, vaxxer. Da. Exact. Ci că chiar există duma asta, Da. la americani, când greșești nu știi cum să dai așa și zice Bă, americanii curcanul era ciudat. orice dau un nume mai puțin la apoi mine. Dau tot orice. Bă, mulțumim. Ziua de după Mulțumim. mâine. Faceți o întrebare de engagement, hai că mă învăț. Ia. Păi trebuie să zici. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like și spuneți-vă rog frumos acolo în comentarii și acum voi puneți o întrebare. Ce invitat ați Bă, vrea? da, chiar. Să ne-l și permitem. Bine? Ce voiam să vă spunem? Mircea, mulțumim. Da, cu drag. Ce voiam să vă spunem? Partea foarte importantă este că ne-a făcut cont de Patreon și puteți să ne ajutați. Noi o să lăsăm link acolo în descriere la acest podcast, unde puteți să... Cerșesc? Da. Ai, am Noi cerșit. l-am făcut numai L-am așa. făcut să fie. Când aveți voi chef, bă, nu contează. Și 50 de bani-s bani. O întrebare. Dacă vreți să băgăm pe clip, așa pe podcast, acum postăm un clip, știi? Așa. Da? Și am mers la niște florări din centru de la Stradale și am făcut reclamă la ea, am tot încercat. Să punem titlul reclamă gratuită la florării Stradale sau am vândut flori pe stradă în Cluj. Am văzut flori pe stare, pe evident. Da. Am vândut flori pe stradă în Cluj. Da.
Aia cu stradale se combină cu stradale. Dar n-ajungi la stradale, că tu citești titlul, tu citești reclamă gratuită la florării. Pe da, dacă zi reclamă... Uite, întrebare, că n-am terminat încă. Acum încep Cam de întrebarea. când ai început să observi că nu mai are lumea o problemă cu faptul că e reclamă? Că știi că la început era feedback de la păcat că e reclamă. Bă, Drago, știi cum e? Din moment ce citesc de comentarii, mai există de alea. Poate nu la fel de multe, cumva comunitatea o înțeles, dar cu siguranță există. Știi? Dar nu, mai există, dar mi se pare că sunt mult mai puține și la început era o rezistență. Toleranță. Cam de cât timp ai început să Am nu mai văzut o vezi? chestie, dacă reclama e destul de in your face, poate atunci pe loc, știi? Chiar dacă eu am comunitate deja, sunt oameni care mă susțin și nu mă lasă să vorbesc, să mă jure unii, am avut clip mai slab, cu reclamă mai pe față, le-am și simțit cum apar, știi? Dar nu, a fost o chestie treptată, nu pot să zic un moment, dar și acum, la ultima chestie, nu a fost reclamă, știi? Zic, wow, ce tare că e reclamă, știi? Dar dacă una mai slabă, o simt imediat. La noi mi se pare că de vreo jumătate de an, hai să zic maxim un an, maxim. Dar la început era, bă, și voi. Da, da. Nu. Oare pentru că s-a obișnuit lumea sau a început să înțeleagă că, bă, din asta trăiești? Da, cred că înțelegi un pic mai bine mecanismul, știi? Da? A fost chestia aia non-stop, de la faptul că s-a stricat Mircea că nu mai face farse, după aia că s-a stricat Mircea că face reclame. Mă fac, dacă eu în general fac reclame, fac cu bunica. Deci, Da. bă, nu vrei reclamă, apare bunica. Ai din capul, vreau cu bunica. Mai are și Un oamenii șantaj. aia care sunt fani Păi bunică, asta sunt fani ziceam că cucu. acum nu prea mai are feedback de la că, bă, Nu, trebuie reclamă. să, dar îl iei pe la general, nu? Iei feedback-ul masă, gen oamenii care îți răspund, care Da, te ajută. dacă văd că, uite, gen, bă, unul ăsta, ăsta aia, bă, într-adevăr, acolo a fost o chestie, trebuia să fiu atent. Știi? Da. Ceva. Poate am vrut o greșeală de exprimare sau ceva. Suntem atenți, știi? Știu Păi că da. răspundeți tot timpul, aia știu. Le cam citim, da? Le citiți, dar și... Încercăm să cam răspundem, avem minim 20 de reply-uri. Da, și cumva foarte transparentă chestia asta. Încercăm cât se poate. Dar ce vreau să te întreb, îi monitorizați atât de atent, în sensul atâtea comentarii negative, atâtea pozitive, aveți Nu, chestii de numai genul ca un ăsta? vibe general, știi? Aha. Ca un vibe general. Dar oricum, comentariile negative general nu le dăm, dacă e gen, nu te dracului, nu-i dăm reply. Dacă unul îmi explică în 10 rânduri că ceva am făcut greșit, într-adevăr, știi? Se trage și asta? Da, cum să nu, asta e tare, asta e cea mai tare, asta pui ca teaser. Da. Rămâne. Îmi dai delete, ce să fiu acum. Zi, scuze. Ce vreți voi, zic? Păi nu, asta e, Păi că nu, era... da. Da, așa e, îți explică omul ceva, mi se pare și o chestie de respect și din partea lui. Dar dacă zice mă du-te dracului, acolo nu-ți explică nimic. Min de for... Nu-i- Andrei are o bumă, e principiul proporționalității, adică simetriei. Dacă l-au depus un... Ești tare, da, dai un love. Știi? Dacă zice Mircea, te apreciez, draga voastră echipă, sunteți minunați și nu știu ce, nu știu ce, nu știu ce, atunci merită să zic ceva mai mult decât mersi, știi? Da, da, da. Știi? În funcție de fiecare cât investește. Da. Dacă unul mă înjură mult, bă, hai că ar merita un pic. Dacă e gen, bag pula, știi? Atunci dacă nu mă bag pula, atunci nu, știi? Nu merită. Hai mă, dar dai cu lăv. Da, înainte dădeam cu love. Acum văd dacă dai cu love, îi ridici în față și, de exemplu, sunt mulți copii care se uită, sau doamne în vârstă, care, după ce să-mi vadă înjurături. Că au fost unul prost să dau love. Da, corect. Bă. Mulțumim. Mulțumim și eu. Mulțumim și eu. Păi da mă, că echipa Bravo e mare. E mare, e mare. Bă, deci podcastul ăsta, știi cum e, ca la sex când tot amâni momentul și la revedere, pa, gata, mai lasă-mă un pic. La sex Gata, faci stai. treaba asta? Hai, plec eu primul ca să se oprească. Păi da, mă, că trebuie să-i placă omului. E de la porc. Da, deci... nu, ok.